Asta au primit agricultorii din Vrancea care au solicitat de la APIA subvenții pentru terenul pe care lucrează. Deși nu au idee ce este un calculator, țăranii sunt nevoiți să folosească tastatura și mouse-ul dacă vor să primească banii. Și cum acasă nu au computer, au dat nevală la primărie. Și acum apeși pe dreapta, pe stânga, atât, așa. Acum, ce scrie acolo? Las că nu înțelegi. Trebuie să faci cererea anul ăsta. Îți menții aceleași... Dar cum să nu? Acesta a fost numai începutul calvarului pentru țăranii din localitatea vrânceană Trâmboiești. Ca să ajung la cererea ta, trebuie să băgăm cifrele astea acolo, unde clipește la. Cum să fac? Ce să fac? Nu pricep. Piatra de încercare a fost pentru țărani să își scrie userul și parola. Ia zi, R-O. Ia vezi unde e R. Apeși pe R, pe O. Uite la acolo, mă. Asta, mă. R. Așa. O. O, în dreapta, nu apăsa. Uite-mă acolo. De parcă nu ar fi de ajuns, orice greșeală de identificare a terenurilor poate aduce amenzi pentru agricultori. Eu nu știu ce era calculator, dar să mai umblu. Păi dacă n-am calculator, n-am văzut niciodată pe calculator. Noi știm sapă, asta. Ce să facem? Asta este. Angajații din primării îi ajută. Fermierii noștri sunt cei care sunt cu 3-4 clase, fermieri care au lucrat numai în ceape, nu au de unde să... n-au văzut în viața lor o hartă. Reprezentanții Agenției de Plăți și Intervenții pentru Agricultură recunosc că sunt probleme. La momentul când se deplasează la centrul local, să fie în stare să-și digitizeze, să-și poziționeze suprafețele pe aceste hărți. Este obligația fermierului. În județul Vrancea, peste 28.000 de fermieri au solicitat subvenții, însă în județ sunt doar 6 centre APIA. Vaccinarea împotriva gripei noi a copiilor cu vârste între 6 și 15